Poate ai auzit de tot felul de sfaturi despre ce fel de vitamine și suplimente trebuie să iei zilnic ca să-ți sporești imunitatea în fața virusului. Suplimentele pot aduce și ele un plus, dar poate cea mai mare problemă a românilor este faptul că nu fac exerciții fizice, conform datelor Comisiei Europene. Lipsa mișcării alături de obiceiurile alimentare proaste pot scădea imunitatea și te pot predispune peste ani la boli cardiovasculare și diabet. Motivația vine pe parcurs. Începi să iubești procesul, să-ți dai seama că ceea ce faci nu numai că te face să arăți bine, dar te va menține și mai sănătos, te vei simți mai bine, vei dormi mai bine și vei sta cât mai ferit de medicamente și de doctori.